Bun găsit! În ediția de astăzi Turist Acasă avem povești despre frumusețe. Frumusețea unor oameni, frumusețea unor locuri, frumusețea florilor. Vom sta de vorbă mai întâi cu oameni implicați în Festivalul Cultural Miraje, dedicat tinerilor cu deficiențe de vedere. Evenimentul, aflat la a 7-a ediție, are un mesaj puternic de transmis. Sunt oameni la fel ca noi și să vezi într-o atmosferă plăcută, într-o atmosferă cu prietenii, la o cafea sau la o bere sau mai știu eu ce au comandat de la barmanul nostru, să vadă cum e, să fie întuneric pe znău. Apoi, într-o plimbare prin grădina botanică din Cluj-Napoca, aflăm de exemplu despre ce se întâmpla în trecut, înainte de 1990, cu fructele bananierilor din seră. Înainte de Revoluție, cele mai mari fructe din racemul acela, din ciorchinele acelea, ca să vorbesc pe românește, erau date conducerii superioare de partid. Pentru cei încă nelămuriți de impactul practic al culturii, avem astăzi o poveste care să aducă niște clarificări. A avut loc la Cluj Festivalul Cultural Miraje. Este o manifestare dedicată tinerilor deficienți de vedere. Prin muzică, dans, teatru, arte plastice, festivalul demonstrează un lucru pe care societatea îl acceptă la modul declarativ, dar nu în aceeași măsură și la nivel pragmatic. Semenii noștri cu deficiențe sunt oameni exact ca noi. Singura diferență este că au de surmontat provocări mult mai dure decât noi ceilalți, fără deficiențe atât de evidente. Din punctul meu de vedere, datorită faptului că lucrez în această instituție, nu există diferențe. Copiii sunt copii, aptitudinile sunt aptitudini, la orice vârstă au aptitudini specifice, indiferent că sunt cu sau fără disabilități. Dacă ne gândim la cum privește societatea și cum percepe persoanele cu disabilități, aici mai este un pic de lucru. De aceea avem nevoie de tot felul de programe care să contribuie la integrarea copiilor cu disabilități în societate. Efectiv, cred că este o problemă de necunoaștere și faptul că suntem deja la a 7-a ediție și de fiecare dată avem tot mai mulți oameni în sală, oameni care au fost la edițiile anterioare și la ediția în curs, să zicem, aduc colegii copiilor, părinți, vecini, ajută foarte mult la popularizare și cred că suntem de fapt mai buni decât ne prezentăm câteodată. Într-o lume în care beneficiem de atât de multe metode de informare, singura explicație pentru ignoranță și necunoaștere este lipsa interesului. Și aici țintește Festivalul Cultural Miraje să trezească măcar curiozitatea, dacă nu interesul și susținerea directă pentru tineri artiști, dar nu numai artiști, deficienți de vedere. Din punct de vedere al integrării profesionale, sunt puțini tineri care ajung în instituții publice, în afara instituțiilor pentru deficiențe de vedere. Cea mai căutată profesie în rândul tinerilor cu deficiențe de vedere este masajul. Deci acolo ei își pot găsi foarte multe activități și sunt inițiative la nivelul orașului Cluj-Napoca, colaborări cu companii private, prin acele întreprinderi sociale se fac parteneriate și persoanele cu deficiențe de vedere oferă servicii de masaj companiilor private în perioada de relaxare. Acest lucru funcționează foarte bine. Alte meserii, în general, sunt profesori, pot să fie foarte bine traducători pentru că au această abilitate de a învăța foarte bine limbile străine și avem un profesor care este foarte bun traducător din limba latină și limba greacă, deci sunt cazuri destul de izolate, n-aș putea spune că vorbim în masă despre o angajare. Curent. Nu este o meserie, obișnuită în rândul lor. De asemenea, sunt pregătiți pe birotică și secretariat, dar nu cunosc persoane care sunt angajate în acest domeniu. Cum ar fi, de exemplu, în Europa, la centrele specializate, sunt angajați ca secretari, pot să lucreze foarte bine în domeniul IT-ului atâta timp cât nu au treabă cu grafica, pentru că acolo nu se pot descurca.
Miza acestui festival este, în primul rând, integrarea tinerilor cu dizabilități și înlăturarea barierelor și a prejudecăților care există în privința tinerilor cu dizabilități. De aceea ne dorim să facem un festival unde să participe atât tinerii cu dizabilități cât și tinerii de la școlile normale și împreună să dovedească că dizabilitatea nu este o problemă. Dacă atât timp cât ai talent și muncești, poți să fii actor, poți să cânți. Cred că, de fapt, este dorința noastră a tuturor de a-i cunoaște pe acești copii care învață în niște instituții extraordinare, dar care nu prea au oportunitatea de a-și prezenta eforturile. Asociația Lions Genesis, care este și membra Lions Club Internațional, are ca obiectiv principal activități de voluntariat legate de persoanele cu deficienți de vedere. Undeva aici își are originile, interesul nostru pentru festival. Există în societate și mituri, cum că dacă ai o anumită deficiență, ai alte simțuri care sunt mult mai dezvoltate. Cu siguranță la persoanele nevăzătoare auzul și sensibilitatea tactilă sunt mai dezvoltate pentru că trebuie să se bazeze pe anumite simțuri prin intermediul cărora să-și culeagă informațiile. Și au și ei înclinații pentru diferite activități, pentru artă, pentru cultură și le face foarte mare plăcere să fie apreciați, să iasă în societate, să colaboreze, să relaționeze cu tineri de vârsta lor, pentru că aici este doar un mediu și la un moment dat vor trebui să plece și au nevoie de acest lucru. Programul festivalului a fost unul foarte divers, de la expoziții de obiecte executate manual de elevi și tineri cu deficiențe de vedere până la spectacole de teatru, muzică, dans, întâlniri în cafenea, zilele festivalului au fost pline. Cea mai mare parte din organizarea și coordonarea evenimentului ajuns la cea de-a 7-a ediție se bazează pe voluntariat. Anul trecut, la ediția de anul trecut, ce am remarcat eu și care m-a impresionat în mod deosebit ca situație, în edițiile 2 și 3 am avut elevi de la Liceul pentru Deficienți de Vedere pe scenă, membrii ai festivalului. Anul trecut au fost voluntari, au coordonat festivalul, ne-au ajutat în organizare, sunt studenți la unități de învățământ din oraș. Faptul că au participat la miraje, cred că i-a ajutat un pic să se deschidă și să câștige încredere în forțele proprii. Dacă ar exista foarte mari deschideri din partea societății, acest tip de activitate de natură culturală ar putea fi o modalitate de integrare profesională. Însă, pentru a face acest lucru este foarte mult de lucru, odată în legislație și a doua oară în formele de dezvoltare profesională a persoanelor cu deficiențe de vedere. Au abilități și ar putea să lucreze. Știu că la nivel european sunt echipe de teatru, persoanele cu deficiențe de vedere sunt plătite, lucrează într-un teatru privat sau public și noi am putea să facem acest lucru și ar fi minunat dacă am reușit. Nimic nu se compară cu experimentarea directă, atunci când încerci să înțelegi realitatea și prin ce trec semenii tăi, de exemplu. De la această premisă au pornit probabil organizatorii festivalului, care au pregătit o cafenea pe întuneric. Poate că cel mai greu lucru este să înțelegi cu adevărat în ce trec oamenii care au deficiențe de vedere. Ei bine, cam așa cum arăta la început această bucată de filmare, cam așa probabil ne-am putea imagina că arată lumea celor care nu văd așa ca noi. Ce prepar acum acolo? O limonadă clasică, o limonadă. E destul, Marius? Nu ai pus absolut deloc. Nu. Trebuie să ridici puțin deasupra
Lumea pe întuneric, în primul rând. Ei au ieșit cu prietenilor pur și simplu, însă ce diferă de orice altă seară este că vor încerca să experimenteze și să vadă provocarea unui om nevăzător, mai ales în momentul în care devine nevăzător. E vorba de a realiza că se pot descurca mai mult decât că e greu, e de a realiza că se pot descurca, chiar dacă în momentul în care îți pui bandana pe ochi, simți că totul e rece, totul e întuneric, că nu te poți descurca niciodată, nici cum. Cred că vor realiza cei care au fost în seara asta că, așa cum îmi spunea barmanul nevăzător, e o deficiență care totuși e un pic mai ușoară ca altele, pentru că poți merge, îți poți folosi și activa celelalte simțuri și cred că e o experiență frumoasă să vezi că oamenii ăștia sunt oameni la fel ca noi și să vezi într-o atmosferă plăcută, într-o atmosferă cu prietenii, la o cafea sau la o bere sau mai știu eu ce au comandat de la barmanul nostru, să vadă cum e, să fie întuneric beznă. Este o situație în care ar trebui poate să se pună și legiuitorii noștri, iar ajuta poate să înțeleagă că e nevoie de un efort special al societății pentru a-i sprijini pe tinerii deficienți de vedere. Nu există centre de formare profesională pentru persoanele cu deficiențe de vedere care să fie integrate pe piața muncii în domeniul cultural. Sigur, pot să mai facă muzică, dar din punct de vedere al teatrului și dansului, acolo lucrurile sunt destul de complicate. Plus că angajatorii ar putea să angajeze persoane cu deficiențe de vedere, dar conform legislației trebuie să-și amenajeze spațiul, să asigure anumite condiții, astfel încât persoanele cu deficiențe de vedere să-și desfășoare activitatea. Ori acest lucru nu se întâmplă, pentru că sunt tot felul de temeri și de frici să nu se întâmple ceva cu persoanele cu deficiențe și preferă să plătească acel impozit conform legii către stat în loc să angajeze persoane cu dizabilități. Festivalul este o platformă și pentru copiii de la liceele pentru deficienți de auz, de exemplu, sau centrele de educație inclusivă. Dar să știți că cred că ceea ce lipsește cel mai mult sunt astfel de activități în care să arătăm că societatea nu îi marginalizează în mod conștient, dar sunt relativ puține ocaziile în care să-și exprime suportul și încrederea pe care o pot acorda acestor tineri. Avem atât de multe exemple de mari personalități ale culturii universale care nu au putut vedea cu ochii. Am putea face o listă foarte lungă cu numele celor care au văzut lumea asta cu auzul sau, mai direct, cu inima. Mai important este însă în cazul nostru să vedem că există tineri care au talent, se străduiesc și au rezultate. Așa. Și în care direcție învârtem? Cu piciorul stâng, nu? Piciorul drept până sus. Așa. Bun. Deci, ideea principală este că la acești copii cu aceste deficiențe de vedere sau cu mici deficiențe sau deficiențe majore sau nevăzători, noi încercăm prin aceste ateliere de instruire practică, pentru că este o instruire practică, ei învață să lucreze cu diferite materiale, de la lut, lemn și plastic și ață împletită și așa mai departe. Aici, în acest atelier de olărit, așa se numește, elevii începând de la clasa a 8-a, pentru că este necesar o anumită înălțime pentru aceste mese să poată lucra. Profesorul, în timp ce lucrează cu acești copii, tot timpul trebuie să repete în procesul de învățare, tot timpul trebuie să repete același lucru aproape. Deci ai grijă să nu faci așa, ai grijă să nu uiți să nu faci așa.
să nu uiți, da, ce ți-am zis, să nu uiți să fii atentă, pentru că este un proces educativ într-o formă puțin mai complicată, ca și la școlile de masă, bineînțeles. Organizarea unui asemenea eveniment, cum este Festivalul Miraje, este de salutat. Este un efort, dar aș vrea să rețineți că tot ceea ce înseamnă activitate de organizare este voluntariat. Și noi, ca și Lions, și Youth Bank, și echipa de la LDV face aceste acțiuni. Toate demersurile sunt voluntariat. Avem costuri doar legate de cazarea participanților, de multe ori reduse pentru că apelăm la rețeaua de internate școlare, cu masa, dar tot ceea ce înseamnă organizare, alergătură, tot ce vreți dumneavoastră, ce înseamnă această dezvoltare, de fapt, a evenimentului, se face cu voluntariat, cu eforturi, dar și cu mulțumirea care vine după ce trece festivalul și vedem că atât de multă lume este mulțumită că participă. Faptul că Festivalul Miraje se află la cea de-a 7-a ediție este o nouă dovadă că acolo unde există voință, interes și empatie, lucrurile se mișcă și se dezvoltă creativ. Însă de la organizarea de evenimente culturale, chiar și de succes, și până la integrarea tinerilor cu deficiențe de vedere sau mai pe șleau, angajarea în instituții publice sau companii private, este un drum lung, presărat cu prejudecăți, ignoranță și chiar teamă. Sunt tot felul de temeri și de frici să nu se întâmple ceva cu persoanele cu deficiențe și preferă să plătească acel impozit conform legii către stat în loc să angajeze persoane cu dizabilități. Și sunt justificate aceste temeri din punctul dumneavoastră de vedere? Unele pot fi justificate, dar acum cu oricine se poate întâmpla, orice la locul de muncă. Nu trebuie să-ți lipsească vederea ca să te împiedici de ceva și să-ți rupi piciorul. Acum știm cu toții că astfel de accidente se pot întâmpla, dar poate că dacă am fi un pic mai deschiși, lucrurile ar sta altfel. Primăvara nu mai are răbdare și trimite cu forță viață prin arbori, flori și oameni. În aceste condiții am considerat că o scurtă vizită la Grădina Botanică din Cluj-Napoca nu ar fi o întreprindere nepotrivită. E un loc pe care cei mai mulți dintre clujeni îl cunosc. Noi am mers să ne plimbăm și să căutăm povești ale câtorva dintre plantele din colecția grădinii. Mai mult am căutat acele care, dintr-un motiv sau altul, nu au dat nume feminine. La leaua, de exemplu, liliacul sau banana. Am aflat despre soiul de liliac ardelenesc, care se mai găsește în stare naturală doar într-un singur loc din munții Apuseni. Apoi am descoperit ce se întâmpla în trecut și ce se întâmplă astăzi cu bananele care se coc în serele grădinii. Și nu în ultimul rând, vedem cea mai bogată colecție de lalele din ultimii ani a Grădinii Botanice din Cluj și așa renumită din punctul ăsta de vedere. În acest an putem oferi publicului cel mai mare număr de soiuri de lalele, deci 123 de soiuri, niciodată n-am avut atât de multe, și 23 de soiuri de narcise, iarăși n-am avut niciodată. Un lucru care s-a întâmplat datorită unui sponsor olandez generos, dar care este clujan și căsătorit cu o româncă, deci sper să-l avem mult mai mult alături de noi și care nu numai că ne-a sponsorizat, dar care a fost interesat de calitatea materialului pe care îl primim. Deci am primit efectiv bulbi de cea mai bună calitate și se observă în înflorire. Deci se pot vedea la ora actuală în plină floare soiurile timpurii și deja au început cele tardive să, mai repede decât de obicei, să-și deschidă aceste flori. Și este un spectacol care cred că va bucura sufletul fiecăruia dintre vizitatorii noștri.
Grădina botanică din Cluj a fost organizată pe locul în care se află și astăzi după unirea Transilvaniei cu România. Ea s-a dezvoltat în strânsă legătură cu evoluția Universității de la Cluj-Napoca. A devenit, pe lângă un centru didactic și științific important, un obiectiv turistic al orașului. Ea a avut, în primul rând, rolul de a fi o bază didactică. Deci ca studenții de la științe naturale, cum se numea atunci, de la farmacie, să poată să vadă, să poată să facă experiențe într-un mediu favorabil. Apoi, profesorul s-a gândit la public. Deci ea trebuia să fie pentru public un loc în care ei să învețe câte ceva despre plante și pur și simplu să se relaxeze, dacă doriți. Deci nu ca un parc public, dar un loc în care să împeltească partea formativă cu partea aceasta psihică. La ora actuală, pe lângă aceste roluri, pe aceste misiuni, noi avem și misiunea de conservare a biodiversității, a fitodiversității ex situ. Poate că pentru publicul larg care merge la grădina botanică să se plimbe, să vadă ceva plante exotice sau expoziții botanice, eveniment, e mai puțin evident ce fac specialiștii și angajații unei grădini botanice. De exemplu, în aceeași linie de păstrare a diversității biologice, experții grădinii pleacă de cel puțin 2 ori pe an să adune fructe și semințe din toată Transilvania. Impresia generală e că s-a cam descoperit ce era de descoperit în privința speciilor de plante, dar mai pot apărea și evenimente neprevăzute. Am avut surpriza să găsim o serie de specii noi pentru flora României, care nu au fost până acum identificate. Bineînțeles, sunt populații mici, destul de izolate și acestea sunt niște contribuții importante. Apoi, în fiecare vară și toamnă, botaniștii se deplasează pentru recoltarea de semințe și fructe, pentru că noi edităm așa numitul catalog de semințe, care se trimite la toți partenerii noștri din țară, din străinătate, și are loc schimbul acesta reciproc, care, cu regret, trebuie să spun că se va diminua, întrucât poșta a mărit taxele, problemele cu circulația materialelor biologice este supusă unor reglementări internaționale. Cum spuneam la început, există flori care dau nume doamnelor și domnișoarelor. Narcisa, sânziana, lăcrămioara și așa mai departe. Dar iată că o floare deosebită nu a avut acest privilegiu. E vorba despre liliac. În grădina botanică de la Cluj este conservat un liliac unic. Avem liliacul ardelenesc, de exemplu, care se află în România într-un singur loc. Ei, noi îl avem și aici, deci conservat ex situ, și discutam posibilitatea de a se demara un studiu, să vedem în ce măsură se comportă bine la multiplicarea in vitro, această tehnică de culturi de țesuturi de care spuneam, și să încercăm să obținem cât mai multe exemplare pe care să le difuzăm. Bun. Eficientizarea înseamnă că le difuzezi contra cost, da? Deci cine vrea să aibă un liliac deosebit, cumpără și va avea un liliac ardelenesc. Dacă lalele și liliac mai au românii prin curți, nu același lucru se poate spune despre plantele și arborii provenind din zonele tropicale sau subtropicale. Bananierul nu se poate cultiva, de exemplu, la Apahida, dar poate crește bine și foarte bine în serele grădinii botanice. Bananierii de aici sunt implicați în cel puțin o poveste inedită. Mai multe specii de bananier. Ne aflăm aici lângă un bananier pitic. Este cel mai frecvent cultivat la ora actuală, mai cu seamă în ținutul mediteranean sau subtropical, să luăm în general. Crește foarte bine, producția este bună. Bun, sunt și alte specii.
La unele nu se consumă ca atare fructele mature, ci e așa numitul platanos sau bananierul făină, care se folosește ca și legumă. Deci bananierul poate fi și legumă și fruct acesta ca desert. Bun, el fructifică destul de frecvent și la noi în grădina botanică. La ora actuală, fructele sunt savurate de cei care le îngrijesc și nu numai. Bineînțeles că trebuie să oferim din ce este aici și celor care ne finanțează, dar înainte de Revoluție, cele mai mari fructe din racemul acela, din ciorchinele acelea, ca să vorbesc pe românește, erau date conducerii superioare de partid. Iar personalul care avea copii mici primea câte o banană mică din vârf de acolo pentru fiecare copil. Și era o bucurie extraordinară pentru copii, pentru că altfel nu mai existau banane și așteptau să se coacă din nou bananele la grădina botanică. Bananele care le cumpărăm noi din comerț, ele sunt culese verzi. Sunt păstrate în depozite frigorifice, iar apoi, cu cam 2 zile înainte de a se da în comerț, ele se tratează cu acetilenă, care produce o maturare rapidă, o maturare forțată. De aceea nu sunt atât de savuroase ca cele care sunt coapte pe copac. O plimbare prin grădina botanică din Cluj, chiar și într-o primăvară capricioasă, cum este cea pe care o traversăm, are și alte posibile avantaje. Pe lângă flori, plante, arbori, păsări și verdeață, istoria locului, parte cunoscută, parte necunoscută, te poate face să simți plăcerea de a păși pe urmele unor oameni importanți ai locului și ai țării. Este un conifer care a fost descoperit la începutul secolului 20 în stare fosilă. În 1947 a fost descoperit o populație vie. A fost un eveniment deosebit. Deja în anii 50, începutul anilor 50, noi am primit semințe din acestea. Și acum sunt în grădina japoneză, acolo 2 exemplare frumoase, au deja un 60-70 de centimetri diametru la nivelul pieptului și, interesant pentru noi, să știți, era locul preferat al regretatului Bartolomeu Anania.